băga mea și pula în gură. Bă! Bă, m-aș cer bani în vieții brut! Ce nu pot? Aoleu, meu brăduță, băi, mama! Oiga! Aoleu, nu mai da puțin! Aoleu, frate, oiga! Puțin nu mai fac! Bă, treci la produs! Treci la pulă! Treci la pulă! Treci pe la pulă să faci bani! La mine i-am dat Asta o doare că respirare nu dă pulă, să-mi bag pula curva, să pleacă mă de aici. Treci, bă. Bă, da, să zici că e... Ăsta, băi, chiar așa e omul, înțelegi? Așa o să fie cu aia peste vreo 10 ani, mă crezi exact cum i-a pus. Da, mă, din astea. Uza, ce reacule!